Dorul meu. S-a făcut târziu, e noapte, vântul îmi aruncă în geam picături de ploaie, parcă toate eu le cunoșteam. Printre ele intră în casă chipul mamei istovit, ce cu dor mă cheamă acasă să văd lumea ce-am iubit. Să ascult fântâna de la poartă care plânge în taina goală, căci cănuța cea cu apă mamei nu-i mai e ușoară. Și pădurea ce cândva avea iarba cea mai verde, astăzi, însă, în urma mea, din chipul mamei ea se pierde. Și cățelului din poartă ce-l goneam în pielea goală, i s-ar stinge ochii, parcă, în amurgul trist de seară. Dar cu o ultimă putere încă în poartă mă așteaptă. Ochii lui, plini de durere să mă vadă, vor odată. Dar bunica ce mai face? Și bunelul cum se simte? Vântul la geam brusc tace, parcă ar îngâna morminte. Chipul mamei vrea să plece, dar pe ziduri ea mi-a scris. Iarba verde încă zace, lângă un câine sur și trist.